Salutare, băieți, eu mă numesc Leu și în acest episod o să ne jucăm Free Fire. Nu m-am postat de mult cu acest joc. Chiar, băieți, m-am lăsat de acest joc, încă nu mai îmi place. Mai mă joc așa un meci, două, mă plictisesc. Acum văd că s-au băgat și criminali, ăsta albastru, șmecher. Da, bă, băieți, s-au băgat și criminale în sfârșit. Eu știam că o să se bage, dar nu știam când. Da, băieți, eu am știut că se bagă, nu știu când. Așa. Hai să dăm la un Lone Wolf. Da, băieți. Nu prea mai știu să mă duc cu seturile astea. Da, băieți, mi-am pierdut contul, fiindcă mi-am schimbat telefonul și nu mai am putut să iau contul ăla înapoi, dar... Da, băieți, nu prea mai am jucat de mult. Da. Mai dau eu un cap 2 când prind. M-am spamandeu. Spamandeu, băieți. Nu știu de mult. Bă, lăsa spamangiu, ca prost spamangiu. Spamangiu, băieți! Și eu mă joc cu tine. Nu jocăm. Nu să fiu și bun. Când am pus să mă pun jos, nu merge, bă. Eu nu pot doare, de mine. Ne dau să ne dăm un costum mare, că spune. Eu cred că sunt noob. Dar v-am zis? Spamangiu? Bun. Mi-am luat și eu damage.
Așa. Uite. Bă, deja spamează la grup puternic. Așa, băieți, facem frumos aici chestiile astea. Așa, mi-am dat seama din prima că să spamange. Bam. Uite. Că nu mai pot să vezi aici, nu mă duc. O să moară în zonă, bă. O să moară în zonă, fiți atenți. O să moară în zonă. Da, băieți? Bun. Să bă frumos aici. Aveam LOL-ul pe contul ăla, băieți. Și dădeam două bucăți de LOL. Hai, mă, avem ca bărbat, să nu spamat. O să-i fac așa, știi, să-i fac așa. Nu fac asta. Asta e asta. Să vedem așa aici. Bun. Aici, aici. E moftul pe 27 de... E moftul ăla că se știe moftul. Aici am cumpărat aromul și etichetă la incubator. Nu mai lasă. Da, băieți, cam atât a fost videoclipul. Nu uitați, dați un like, un subscribe. Eu am fost Penguinul Magic. Pa!